Bine v-am găsit la un nou episod în lumea lui Cosmin. Și după cum vedeți, și după cum se vede, eu astăzi am venit la minat. Și chiar minăm. Am găsit o mulțime de iron, ceea ce pe mine mă mulțumește. Da. Și văd că... Cred... bă, dar mai am. Am crezut că nu mi-a întorse. Ducem pe de altă în sus. Pentru că văd iron. Sunt țigan. Umblu după fier. Că diamond nu găsesc. De unde vine, mă? Este râu. Bă, și fac eu aici. Trebuie să fac asta, asta și cu asta. Gata. Bun. Hai să mai luăm și ironul ăsta. Și vreau să văd dacă nu m-a rătăcit în peșteră, că eu am prost obicei de a face asta. Da. Groapă nenorocită. Deci da, eu am venit pe aici. Și o să ne ducem acum pe aici. Iarăși iron. Ceea ce mie îmi place. Chiar foarte mult. Deci... Bă, peștera asta e numai iron are, mă? Uite, școlul la fel. Măcar mă fac full din prima. Și plus că eu mai am și acasă o grămadă. Să mai stau, să mai caut, uite din ea. Mamă, ce tună! Deci că episodul ăsta, eu astăzi este duminică când îl fac, dar eu îl voi posta luni. Pentru că nu aveam curent, s-a luat curentul, așa că nu pot să editez. Ceea ce este imens de rău. Da. Așa. Așa, level 3. Da, și o să vă arăt peștera mea. Am amenajat foarte frumos pe acolo. Am pus foarte multe obiective acolo. Am crezut că nu se spart. Dar la asta sigur nu se sparge. Era sigur. Așa. Da. Bun. Bun, deci nimic. Deci am trec pe aici așa. 1, 2. Dați-mi este și pe aici. Nu trebuie să mai am foarte mulți cărbuni între pe mie. Să mutăm torța asta aici. Să-mi iau tărnăcop.
Sper că acolo nu o să mă mai încurce. Programul de filmat, n-am ce face. Da. Cam puțin. Da, na, asta e treaba. Nu avem ce să facem. Da. Puțin. Mai facem câteva. Opa! Am făcut butoane. Da, cam atât. Cam atât cu peștera asta. Iron? Da. Ce bine. 38, 39, 40, 41, 42 bucăți. Da. Și în care parte mi-era mie ori casa? Partea asta. Ah, da, uitați. Adică nu cred că e aici, e lavă. Bă. Am uitat unde mi-e casa? O să o căutăm. Știam că n-am plecat departe, dar era și o fermă acolo. Parcă pe aici venisem eu. Ciudat. Foarte ciudat. Mă, unde mi este, mă, casa, mă? A, pe aici unde este. Știu locul ăsta. Ah, uite, am găsit-o. Foarte bine. Aia este necrescut. Și aici este intrarea. Uitați-vă și voi. Uitați-vă. Da, am zis că aici mai trebuie să mai schimb, mai trebuie să mai pun cobblestone. Flinta să o punem aici. Mă, unde să pun eu ăsta, mă? Aici. Să zicem ce. Încă 4, încă 3. Avem 42, 4 fulnare, câte 10. Tu o să aibă 11. Ia și niște carbon. Opt. 10. 6. 10. 6. Și mai am și aici. Am 22 și cu 42. Am un stack de iron. Crește mai de loc. Așa, haideți să ne culcăm.
Am uitat să vă arăt acolo așa jos. Aici, când o să am foarte multe iteme, aici o să fie o cameră cu chesturi. Plină cu chesturi. Și să am și câteva fornale. Deci... Chiar este frumos aici. Aici. Să mai găsim siguri. De unde să le mai luăm? Pe aici, pe undeva. Aici, nimic. Două. Niciunul. Mai nevoie este prea puțină iarbă. Niciunul. Niciunul. Nu avem. Sunt foarte multe oi aici. De asta o să încerc eu să fac cât mai repede niște siguri. 1, 2, 3, 1, 2. Da. Să-ți puteți să mă uit. Opțiuni, difficulty 0. Mamă, pe de asta nu-mi la mine. Cum pot să umplu cu mâncare la mine? Deci nu avem... Deci mă întreba așa, mă, nimic. Nu muream, nu... Ciudat, mă întreba așa, bă, ce naiba? Și când a dat peaceful. Aici este gata, aici este gata, aici este gata. Și aici, gata. Perfect. Avem 62, nu ne trebuie 24. 24. Și aici să ne facem armură. Ce-i spune? Așa, așa, și vrei de pantaloni. Gata. Gata. Da. Haideți să facem puțină ordine. Da. Altă sabia. Nu. Tărnăcop, un topor. Mai trebuie toarțe dacă luăm vreo ceva, mâncare. Un topor și niște cobblestone. Și câteva lemn dacă ne trebuie sau așa. Cam atâta. Asta.